vous avez des questions, allez-y. Christophe, mission accomplie. Dumnealui a întrebat dacă misiunea care și-a pus-o s-a îndeplinit. Oui, Da. oui, c'était l'objectif de ces premiers matchs. Il fallait se qualifier sur 2 matchs et non pas sur 1, même si on avait pris un avantage conséquent à l'aller. Deci scopul a fost atins. Pentru a trece în etapa următoare era nevoie de 2 meciuri, chiar și dacă au avut un avantaj în primul meci. Et en étant sérieux sur le deuxième, notamment dans le début du match, en marquant, on a plus donné d'espoir, il n'y avait plus d'espoir pour l'adversaire. Și în prima repriză a doilea meci, când au marcat un gol, nu mai erau speranțe pentru adversarii. C'était donc le scénario prévu. Era scenariul prevăzut? Prévu, c'était oui, le scénario souhaité, Era scenariul dorit? mais pour arriver à ce résultat-là, il a fallu être sérieux et je retiens cela de mon groupe sur cette double confrontation, le sérieux du groupe. Dumnealui consider că pentru a câștiga acest al doilea meci era nevoie de foarte multă seriozitate și pentru dumnealui și echipa sa contează foarte mult anume calitatea aceasta de a fi serioși. D'autres points positifs. Alte puncte pozitive asupra meciului? D'autres points positifs au-delà de la qualification. Oui, 6 buts marqués, 0 encaissés, c'est toujours bien pour une équipe de ne pas prendre de but et d'en marquer. Pentru echipa sa este un avantaj de a fi marcat 6 goluri și 0 împotriva lor, deci este un punct pozitiv. Après, l'apport de nouveaux joueurs, bien évidemment que sur la double confrontation, Franck a été décisif, Franck Tabanou. Deci, asupra aceste 2 meciuri, jucătorii noi au contat foarte mult, în special Franck Tamadou, care a avut un rol decisiv în acest meci. Mais voilà, ce que je retiens, c'est l'expression collective de l'équipe et un adversaire, un match de football n'est jamais gagné d'avance, un adversaire ça se respecte et on a su, tout en respectant l'adversaire, mettre tous les ingrédients dans les 2 matchs pour se qualifier, ça c'est le plus important. Pentru dumnealui contează foarte mult spiritul colectiv a echipei și contează de asemenea foarte mult respectul față de adversari, ceea ce lor le-a permis să se califice în următoarea etapă. C'est une bonne préparation pour le début du championnat. Este o bună pregătire pentru începutul campionatului. On n'avait pas pris ça comme une préparation, mais ça fait 2 matchs supplémentaires. Ça fait donc 6 matchs depuis le début de la saison. Depuis la préparation, on est à 6 matchs. Et dimanche, ça sera, je le sais, un match difficile. Et ce match-là, je ne pense pas qu'il y ait eu une grosse dépense énergétique à partir du moment où on a mené 2-0. Dumnealui consider că nu a fost o pregătire, dar oricum a contat foarte mult pentru primele 6 meciuri care le-a disputat și consideră că echipa lui nu s-a cheltuit din punct de vedere a energiei, dat fiind faptul că au luat 2-0 asupra celor 2 meciuri. Il y a aussi des joueurs qui ont joué 90 minutes, qui sont des potentiels titulaires. La récupération sur 4 jours, c'est pas... Non, ça y est. Dumnealui a întrebat dacă un meci de 90 de minute nu i-a epuizat fizic și dacă recuperarea nu va fi prea scurtă, dat fiind faptul că iau doar 4 zile până la următorul meci. Non, ce n'était que le 2e match de compétition et à cette période-là de l'année, la récupération sera suffisante pour être très opérationnel dimanche face à Ajaccio. Dumnealui consideră că după aceste prime 2 meciuri jucătorii nu s-au cheltuit fizic și în această perioadă a anului recuperarea va fi mai ușoară pentru a se pregăti pentru meciul de duminică. Des points à corriger malgré tout. Pardon? Des points à corriger malgré tout. Dumnealui a întrebat dacă sunt anumite puncte care ar trebui de corectat sau de revăzut. On cherche toujours à être de mieux en mieux, oui, des relations
relation entre les lignes, voilà, il faut toujours encore améliorer cela, derrière, milieu, devant. Mais voilà, ne faisons pas la fine bouche, c'est bien. Dumnealui consideră că în permanență trebuie de progresat, mai ales între linii și în poziția de mijloc și Milieu, attaquant. în poziția de mijloc și de atacant. Et fine bouche, ne faisons pas la fine bouche, vous connaissez cette expression? Non. Ne soyons pas trop difficiles. Și dumnealui consideră că nu trebuie de a fi prea dificil cu jucătorii.